Mâinile mai jos. În doi genunchi. Stai lângă perete. Mâinile împreună și mai jos. Așa. Supracoama. Dar picior este prea în fața. Schimba direcție. În doi genunchi. Un pic mai repede, strâns cu picior. Mâinile moale. Strâns cu picior, căcâile în jos puțin. Să nu mișcă picior, da? Stai cu minți. Cu picior. Mâinile mai împreună și mai jos. Așa. Strâns cu picior. Și stop. Mâinile și picior. Atunci pui picior, pui glezna sub șod. Dar căcâile în jos. Stai un pic mai drept, piept sus. Ai grijă de picior, da? Mâinile mai în față. Așa. Mai în față, nu mai sus, mai în față. Nu ridică. Mâinile jos, dar mai în față. Să dai mâinile la belă, da? Așa. Dar picior e tot așa, prea în față, în doi genunchi. Așa. Dar nu ridică mâinile, da? Ok. Pas. Și trap. Faci cerc aici. Da. Așa și trap. Mâinile jos. Strâns cu picior, strâns, hai, strâns. Mâinile jos. Dai mâinile, da? Give your hands. Be soft with your hands. Strâns cu picior. Squeeze your legs, but be soft with your hands, yes? No, squeeze harder with your legs. Squeeze, come on, squeeze. Go. Dai. Hai. Strâns cu picior. Dar nu... De ce tragi atât de tare? Să fie moale cu mână, da? Stai moale. Stay soft with your hands. Strâns cu picior. Ui, ai grijă, da? Așa, be soft with your hands. Softer. Așa. Bravo. Și stop. Hai să vedem picior și mâinile. Un pic prea rotund aici. Așa. Bravo.